Nu doar elevii și profesorii se întorc la școală de astăzi, ci și medicii și asistenții școlari. E mare nevoie de ei în unitățile de învățământ în această perioadă pentru a monitoriza starea de sănătate a copiilor. Este posibil să apară o creștere a cazurilor după redeschiderea școlilor, avertizează Raed Arafat. Monitorizăm zilnic toate datele care vin pe situația epidemiologică. Vedem, crește, scade, vedem, să zicem, indicatorii fidel care sunt terapie intensivă, internările, externările, toate adică astea sunt cifrele sigure. Astea sunt cifre sigure pentru că dacă se raportează mai puțin cum bănuiesc unii și totuși, asta ar fi însemnat să crească totuși numărul cazurilor în terapie intensivă. Când vezi că ele scad, dar asta nu trebuie să ne dea ideea că s-a terminat. Nu s-a terminat. Suntem la bază unei situații. La acest moment suntem deja pe platou, nu mai scade. Deci este platou și astăzi în briefing am văzut datele. Deci suntem pe un platou acum. E la terapie intensivă. Și la terapie intensivă crește, scade, dar suntem pe un platou în general. Pentru că noi urmărim foarte multe. Urmărim numărul apelurilor pe 112. Urmărim prezentările la UPU. Urmărim ce pacienți au rămas la UPU. Confirmat, suspecți, etc. Urmărim numărul localităților care sunt fără cazuri sau care apar în ele cazuri noi, dacă sunt în creștere sau în scădere. Toate aceste date le urmărim. Și vedem unde este platou, unde este un zigzag, adică mai scade, mai crește la ATI. Acum suntem într-o fază în care este plus 10, mai scade un pic, mai crește din nou, dar clar, mai bine decât în noiembrie, fără nicio discuție. Da, bun. Dar asta, bineînțeles, nu garantează că la orice moment să înceapă din nou.